copii și bine v-am găsit la un nou episod pe canal. Astăzi ne jucăm din nou Stumble Guys, pentru că, na, de ce nu? Astăzi sperăm să facem din nou ca data trecută. Am văzut că s-au strâns destule vizionări și mi-a plăcut de voi. Și da, am aici un free spin și o să-l deschidem și mai vedem dacă facem niște win. Ok, haideți să-l deschidem pe acesta. Bun. Și ce pică, ce pică? Frankenstein. Era să ne picezi Frankenstein. Un token. Nu, ce să zic. Ok, să mai deschidem niște free spin-uri. Nu știu, cred că 2 și după aia, după câteva meciuri, să deschidem și pe celelalte. Bun, l-am deschis și să vedem. Ce ne pică, ce ne pică. Un bucătar. Super. Șef Antoni. Ok. Să deschidem și pe al doilea spin și după câteva meciuri le deschidem și pe celelalte. Bun. L-am deschis și pe al doilea. Să vedem ce ne pică, ce ne pică, ce ne pică, ce ne pică. Să sperăm că ceva bun. 5. Că e bine decât 3. Bun, acum haideți să dăm câteva meciuri, sau puțin. Haideți să dăm cu nou skin, bucătarul, nu știu unde. Am trecut de el. Uitați-l aici. Bun, și să dăm un meci. Și dacă vă plac episoadele cu Stumble Guys, să dați și cu voi un like, că nu vă costă nimic, e doar un click. Și dacă vă place doar. Și sper să strângem măcar acolo 5 like-uri. Că eu zic că nu e mult. Mapa asta, nu știu ce să zic. Nu prea știu cum se cheamă, să puțin să vedem care sunt cele corecte. Hai că era să pic. Ok, nu prea aș vrea să mă înghesui acolo, că ce tocmai am zis că m-am înghesuit și sper să mă calific. Uitați speciala ce am. Sper să... Hai că m-am calificat și... Speciala aceea e cam frică de ea, că na, e specială, adică și... Bun, să vedem acum următoarea lună. Avem un lapsus. Deci urăsc chestia asta, că trebuie să aștepți foarte mult după mapă. Lost Temple. Nu știu să zic, o să încerc câteva scheme, că m-am văzut și eu la niște youtuberi și o să le încerc, da, poate mi și mie. E, aici m-am lovit puțin, dar nu-i nimic. Bun, și aici la fel, nu-i nimic, asta e. Ce săritură am făcut acolo. Sper să mă calific. Nu cred, ce noroc am, nu cred că o să mă calific. Nu știu ce a fost aia acolo. Nu, bine. Nu știu ce a fost chestia aia acolo. A fost ciudată, rău de tot. Ok. Sper să ne calificăm. Ok, nu cred că o să ne calificăm. Nu ne calificăm. GG. A jucat destul de bine, zic eu, și probabil și cu reclama aceea. Ok, să vedem ce avem aici. Super! Haideți să-l dăm de spin. Să vedem ce ne pică. Skin-ul ăla epic. Era șmecher sau ăla rar? Lionel Messi. Haideți să ne echipăm. M-am uitat să ne echipez acolo. Bun, sperăm să facem cu Lionel Messi win. Sau nu știu.
Bun. Ce mapă ne pică. Pain Splash. E cât de cât. Adică, speciala aia este... Ce prost sunt prost. Nu cred. Nu sunt bun deloc pe ăsta. Guys. Deci am un noroc să pic. Cred că până și un începător joacă mai bine decât mine. Deci dacă acolo eu nu reușeam, chiar era slab rău de tot. Bun, aici. Hai că m-am calificat. Pe surprinderea mea, chiar m-am calificat. Mi-a ieșit schema care am vrut să fac acolo la final. Vedeți? Ați văzut schema? Mi-a ieșit cât de cât. Chiar mă surprinde faptul că m-am calificat. Chiar nu credeam că mă calific. Bun. Acum să vedem următoarea. Scuzați-mă că am căscat. Uitați, ați văzut cât de mult a ținut. Bine, nu foarte mult, dar zic și așa. Adică trebuia să ne arate cât suntem și după aia să ne iasă, nu să vadă cum lasă. Bombardment. Eu și engleza mea de 2. N-am mai jucat mapa asta de mult timp. Deci să nu râdeți de mine cum joc. Aoleu. Eram destul de bun pe mapa asta, dar dacă nu ne-am mai picat... Dacă nu mi-a picat, n-am mai jucat pe aia și nu mai știu cum... Nu că nu mai știu. Nu mai joc atât de bine. Ok, bomba aia acolo, cred că nu știu, am crezut... Ups, mama, am crezut că zbor. Am crezut că l-aruncă pe banana guy acolo. Banana guys. Ok, nu, deci dacă tu mi-o distrugi mie pe... Mi-a distrus, nu? Da, cam așa. Bun. Sperăm să nu ne pice. Mai trebuie să cadă unul. Ups, am zis și eu că... ne-am calificat bine. Am vrut să-l împing pe banana aceea, uitați acolo, care s-a calificat. Am vrut să împing, dar eram ca fără obraz, dar n-am reușit. Să vedem finala, acum e finala, nu? Da, e finala. Honey drop. Nu drop. Ok. Să vedem. Ups, hai că dacă cădeam acolo, mă spăra în rău pe mine. Am zis și eu că ajung acolo și că nu mai trebuia să-mi dau jump-ul. Nu prea mă descurcam mai deloc pe mapa asta și... Uite-l și pe ăsta, uite-l și pe ăsta ce face, măi. Uite și tu pe ăsta ce face. Ok, a fost eliminat unul. Am crezut că puteam să sar. Nu, ce ghinion am. Nu cred, bă, ce noroc am avut. Noroc de ăla, știi? Noroc de ăla. Da, ce pot spune? Haide, zic ca să deschidem și aceste free spin-uri, că dacă tot am murit, zic, poate ne pică un skin, noroc, ce zic. Haide să vedem. Bun, gata, am dat și reclama și primul spin. Cine pică? 5 tokenuri. Avem 14 tokenuri. Ok, să vedem următorul spin. Bun.
Să vedem și cu al doilea spin. Uitați acolo 75 de token. Deci aș fi cel mai fericit dacă mi aplica acele 75 de tokenuri. Duplicate. Mai bine îmi păca 5 gemuri. Și pe aici nu am de deschis nimic. Nu. Ok, haideți să zic să ne mai schimbăm și noi skin-ul. L-aș lua pe... Hai, acesta. Care ne-a plăcat un video trecut. Dacă nu ați văzut video trecut, să mergeți pe canalul meu și să te uitați. Că eu zic că se merită. Nu să vedem ce ne pică. Paint Splash din nou. Ok, haideți. Două speciale. Bun, să o iau pe aici. Hai că am crezut că mă pic. Iup. Bun. Sper ca de data asta să mă calific și eu. Să facem măcar un win. De părți. Și să știți că weekendul acesta nu prea aș putea să postez niște videoclipuri pentru că plec. Știu și eu vreau să postez niște videoclipuri, dar... Deci nu cred. Ce noroc am! Voi vedeți și voi? În sfârșit, Doamne, în sfârșit. Eu tot iau acolo ce fac. În sfârșit, uitați-vă și pe acesta. În sfârșit m-am calificat și eu. Bun. Să vedem următoarea rundă. Boom. Nu, Stumble Soccer, nu-mi place. Nu îmi place, dar dacă mie nu-mi place, nu îmi place, nu-mi place. Nu știu, mi se pare, astea cu echipe, minigame-urile astea cu echipe, mi se pare cele mai enervante din tot jocul. Da, cele mai enervante. Ce-a făcut, bă, băiatul? Stai, să nu ne luăm și... Să nu ne luăm și noi gol. Golul ăla, mie îmi este frică de el. Nu, n-am luat cu un gol, nu. Opa. Aproape, uita. Nu. Deci dacă eu îmi dădeam un autogol singur, eram cel mai. Știi cum? Cel mai. Bun, am dat mingea pe acolo. Și să-mi ziceți dacă mai aveți videoclipuri cu Stumble Guys sau cu alte jocuri, puteți să mi le lăsați în comentarii dacă mai vreți cu alte jocuri, că fac orice joc care mi ziceți. Doar să nu coste bani atâta. Că nu e pe bugetul meu. Bun, ne-au dat și un gol și noi 3 goluri. Haide că ne ținem bine pe picioare. 4-2 pentru noi. Hai că ne ținem bine pe picioare, zic, nu? Uitați-l pe acesta cu verde. Și ne-am calificat. Ok, acum să vedem finala. Da, măcar să mă calific și eu puțin. Bodeș, mapa cea nouă. Bine, măi, bine. E prima oară când joc pe mapa aceasta, deci să nu-mi ziceți de ce joc atât de slab pe mapa aceasta. Ok, o să fie cam
O să fie cam ciudat că e prima oară când joc pe mapa aceasta. Nu, gărgărița aia roșie da, e rea. O să fie o problemă și gărgărița aia roșie, dar și lichidul ăsta, lava asta, nu știu dacă chiar e lavă, da. Și asta o să fie o problemă. Toate lucrurile cam o să fie o problemă. Deci gărgărița e enervantă rău. Deci niciodată nu știi când face o întorsătură la 60 de grade. Sau la 190 de grade. Uitați-vă. Nu! Bă, cine s-a calificat? Bă, ce aproape eram. Da, o specială, ce pot spune. Eram aproape rău de tot. Na, eu zic că chiar m-am descurcat destul de bine pentru prima oară când am jucat pe mapa aceasta. Nu, reclamă din nou. Ok, acesta o să fie cam ultimul meci pentru că... Da, nu am noroc aproape deloc. Și zic să-mi schimb și skin-ul. Ce skin? Haide unul la nimereală, așa. Stai că sunt cam... Ăsta. Bine. Alienul, uitați arma acolo, cum are alienul. Alienul are arma acolo, la sub braț, uitați acolo. Bine, nu la sub braț, la șilda. Ok. Scuze-mă că am căscat, da. E puțin sau foarte puțin. Bun. Haideți să vedem cum ne descurcăm pe mapa aceasta. Nu prea ne descurcăm bine din ce văd. Sper doar să mă calific. Sper doar atâta, vreau să mă calific. Nu vreau să fiu pe primul, pe ultimul, pe al doilea loc. Mamă, ce noroc am avut acolo. Nu, sper că mă calific și m-am calificat. Cred că ultimul m-am calificat. Cred, nu mai știu, cred. Nu sunt sigur, dar cred. Ok, să vedem semifinala. Semifinala. Ce ne dă? Sper că nu din nou o mapă de echipă, că nu-mi plac alea deloc. Floor flip. Nu e rea, dar nici cea mai bună. Nici cea mai bună, dar nici cea mai rea. Ups, prostia este că... De ce vrei, mă, să-mi dai mie picioare? La picioare, na. Nu știu, nu cred că o să mă calific runda asta. Nu! Nu credeam că o să pot să mă apuc de capul ăla. Nu! Recunosc, m-am crezut tare și mare când nu sunt. Nu recunosc chestia asta. Haideți, broderilor, ce facem să mai aici până mâine? Gata. Săriți și vă, dumneavoastră. Hai că bine acum. Bium. În sfârșit. Racu dinozaur a căzut. Știu cum e, că și mie mi s-a întâmplat. Bium. Pui. Ce faci, mă, tu? Pui. Trebuie să recunosc că băiețașul acela... Oh, nu. Bine. Că mă calific.
Prima oară, sincer să fiu, am crezut că, uitați, acolo la... Uite unde este lupul acesta Pandi. Am crezut că nu mă calific, că nu reușea nimeni acolo. Și știți că pe Stumble Guys nu este un meci nelimitat. Are un timp acolo și am crezut că nu mă calific, că se termină timpul, da? Am văzut că m-am calificat. Bun, să vezi ce de pică. No paint splash, că nu mă pricep deloc pe asta. Doar ați văzut și voi ce noroc am la sfârșit. Sperăm să mă calific. Ăla are noroc cu emotul lui. Că emoturile nu se poate să fie gratis. Doamne ferește, cum să fie gratis? Trebuie să coste bani, normal. Bine, adică nu bani adevărați, bani de joc, dar tot e scump. E greu să faci... Nu cred, bro. Nu mă calific. Nu, uitați. Puteam să cercă din zaurul ăla să calificăm. Dar, na, ce pot spune? Cam atât a fost și cu acest episod. Sper că v-a plăcut și să dați un mare like acolo. Ca să strângem măcar 5 like-uri și pot să spun că sper că... Spun din nou chestia asta, că sper că v-a plăcut și dacă vreți să jucăm și alte jocuri îmi puteți spune în comentarii liniștiți. Și asta a fost. Pa, pa!